Salutare din nou și bine ai venit pe canalul meu de YouTube. Mă bucur să fiu din nou aici, mă bucur să povestim, să discutăm și să împărtășim informații, că până la urmă doar despre treaba asta e vorba. Bun, astăzi o să vorbim despre un subiect mult discutat de foarte multe persoane. Puțini oameni au reușit să-l pună în aplicare, puține persoane se bucură în adevăratul sens al cuvântului de cuvântul libertate. Și de ce înseamnă el? Zapone sunt și astăzi o să discutăm despre un subiect pe care toată lumea și-l dorește, dar nu toată lumea îl are. Libertate. M-am gândit să discutăm astăzi despre acest subiect pentru că foarte multe persoane se implică în anumite activități doar din punct de vedere financiar. Și întrebarea pe care eu, unul personal, mi-am adresat-o în urmă cu ceva timp și întrebarea pe care o adresez și altor persoane este: dacă scot banii din acțiunile pe care tu le faci, dacă ar fi de mâine să faci același lucru, dar să nu mai fi plătit, oare ai mai face ceea ce faci astăzi? Știu că multe persoane o să spună: bă, nu mai vreau să mai fac activitatea respectivă dacă nu sunt plătit. Și da, e un lucru normal, e ceva firesc să te duci la muncă, să prestezi un anumit serviciu, să faci o anumită muncă doar dacă ești plătit. Dar acum vreau să discutăm un pic, să intrăm un pic mai în subiect, pentru că vreau să înțelegi ce înseamnă venit activ și ce înseamnă venit pasiv. Venitul activ înseamnă să mergi la muncă, să muncești și să fii plătit în funcție de orele pe care le dedici la locul de muncă sau în funcție de implicarea ta. În momentul în care nu mai mergi la job, nu mai mergi la birou, nu ai cum să mai fii plătit. Asta înseamnă venit activ. Venitul pasiv, în schimb, este acel venit care ți intră săptămână de săptămână, lună de lună, pentru că tu ai depus o muncă în trecut, iar acea muncă te răsplătește în fiecare săptămână și în fiecare lună. Mai exact, venitul pasiv este acel venit pe care îl câștigi după ce ai pus un sistem în piață care se dezvoltă cu sau fără implicarea ta. Hai să-ți explic un pic povestea mea, ca să mă fac înțeles pe deplin. Eu am lucrat ca barman timp de undeva la 10-11 ani de zile. Și la un moment dat nu mă mai regăseam în acel job, nu mă mai regăseam în acea meserie. Pentru că munceam 6 zile din 7 și nu mai aveam timp pentru absolut nimic. Nu mai aveam timp pentru mine, nu aveam timp pentru pasiunile mele, nu aveam timp pentru familia mea și așa mai departe. Ce vreau să te fac să înțelegi este că la un moment dat am fost suficient de inteligent încât să fiu atent la mediul online și să văd cum pot să pun în aplicare o informație pe care am primit-o de la oameni care aveau mai multe informații decât mine și evident mai multă experiență decât mine, și am luat acea informație, am pus-o în aplicare și am făcut-o să funcționeze. În momentul de astăzi pot să spun sincer că îmi câștig existența și mai mult de atât din mediul online. Pot să am timp pentru pasiunile mele, pentru ceea ce mă face fericit, pentru plajă, pentru libertate, pentru a călători în lume și așa mai departe. Mai exact, am un magazin online pe care îl dezvolt în peste 65 de țări. Vreau să-ți explic un pic ce înseamnă acest magazin online și cum poți și tu să ai rezultate din acest proiect. Evident, dacă ești deschis și dacă te interesează. E foarte simplu. Eu am văzut o informație în urmă cu 3 ani de zile, nu aveam experiență, nu știam cum o să fac acest lucru, nu știam cât de greu sau cât de ușor va fi, dar tot ce am înțeles în primă fază a fost că este un proiect simplu pe care, dacă îl pui în aplicare pas cu pas și dacă urmezi un sistem care deja funcționează, poți și tu să ai rezultat. N-am făcut nimic special, n-am nimic în plus față de nimeni. Tot ce am făcut eu a fost să fiu suficient de determinat încât să fac acest proiect să funcționeze și pentru mine. Pentru că deja funcționa pentru multe persoane. Ce am înțeles eu în urmă cu ceva timp a fost că există două tipuri de oameni. Oamenii care vând, oamenii care cumpără și am adăugat de la mine putere al treilea tip de oameni. Oamenii care vând și cumpără în același timp. Și mi-am dat seama că absolut totul în lumea asta este cu și despre vânzări.
Ce am înțeles mai exact a fost că într-o firmă cel mai important departament este departamentul de vânzări. Dacă acel departament nu produce bani, poți să-ți iei adio de la firma ta pentru că ai dat faliment. Am trecut prin câteva proiecte de-a lungul timpului și în experiența mea și mi-am dat seama că în momentul în care vreau să am rezultate pe termen lung și vreau să dezvolt un proiect în adevăratul sens al cuvântului pe termen lung, am nevoie ca acea companie să fie în primul rând sustenabilă, să fie deschisă în mai multe țări, în cazul de față sunt 65 de țări deschise oficial, să fie un proiect de lungă durată și care să prezinte sustenabilitate și să ai încredere de la oamenii cu care lucrezi. Foarte important să știi că sunt mai mulți fondatori în acea companie, nu e doar unul singur care, Doamne ferește, se întâmplă ceva peste noapte și omul dispare. Și, în ultimul rând, foarte important să ai produse de top calitate la nivel global. Ce am găsit eu în această companie este domeniul de sănătate, domeniul de alimentație, sport, nutriție, educație financiară și dezvoltare personală. Ăsta este proiectul de care eu mă ocup în prezent, în mediul online, și am posibilitatea, așa cum am spus mai devreme, să-l dezvolt în peste 65 de țări la nivel global. De ce pot să vorbesc despre libertate în momentul de față, în august 2022? Pentru că am fost, încă o dată spun, suficient de determinat să obțin acest lucru. Din meseria de barman n-aveam cum niciodată vreodată să ajung să fiu liber din punct de vedere timp și bani. Și știu, poate tu astăzi ai un job de care ești atașat, ai o companie de care ești atașat sau poate ai propria ta afacere pe care o numești ca și copilul tău. Vreau să te fac să înțelegi că afacerile, businessurile, companiile nu sunt proprii tăi copii, nu sunt copiii noștri, deci nu avem de ce să ne atașăm de aceste companii, de aceste business-uri. Ce avem noi de făcut este să găsim un sistem care funcționează foarte bine, să-l punem în aplicare, să obținem rezultate și la un moment dat să ajungi la venit pasiv. Pentru că în momentul în care obții o sursă de venit pasiv, nu va trebui să te mai duci la muncă niciodată în viața ta, nici măcar o oră pe zi. Iar ceea ce fac eu astăzi, în momentul de față, îmi dă posibilitatea să lucrez doar cu telefonul mobil sau cu laptopul sau cu tableta, fiecare lucrează cu ce vrea, dar foarte important, lucrez doar cu conexiune la internet. Pentru că nu trebuie să mă duc la un birou fizic, nu am un șef, nu am target, nu am program. Toate lucrurile astea mi le fac eu, așa cum doresc eu și așa cum mă simt bine în ritmul meu. Și să am timp și pentru mine și pentru familia mea. Ce vreau să-ți mai spun este că e foarte, foarte important, mai ales astăzi, în 2022, să fii open mind, pentru că sunt foarte multe proiecte în piață de care te poți folosi realmente pentru a obține rezultate pe termen lung. De-a lungul timpului am văzut foarte multe persoane care sunt angrenate, sunt atașate de ceea ce fac și dau tot timpul lor. Și pe lângă asta își mai găsesc și alte activități prin casă, pe lângă casă, pe la țară și așa mai departe. Gândește-te că cu cât ești mai implicat în ceea ce faci, la un moment dat nu vei mai avea timp de absolut nimic. Și în acel moment, pur și simplu, te vei trezi că muncești doar pentru bani, doar pentru, nu știu, a obține lucruri materiale. Foarte multe persoane îmi spun: o să vreau să fiu liber când o să am firma mea, o să vreau să fiu liber când o să, nu știu, ajung la pensie, o să vreau să fiu liber când o să primesc o moștenire. Îți recomand să fii liber de astăzi și îți recomand să fii liber din momentul de față. Pentru că dacă alegi și dacă faci această schimbare, o să ai foarte, foarte multe lucruri de câștigat. Eu am făcut această schimbare fără să am experiență, fără să știu cât de greu sau cât de ușor va fi. Am făcut lucrurile astea pentru că mi-am dorit să scap de un job clasic și să fiu propriul meu angajat. Să călătoresc prin lume, să am timp pentru mine, pentru familie, pentru pasiunile mele și în același timp să fac și bani pentru a-mi permite toate lucrurile astea.
Așadar, am discutat astăzi despre foarte multe lucruri. Am discutat despre activitatea pe care o am eu, am discutat despre magazinul online, am discutat despre venit activ, venit pasiv, am discutat despre ce înseamnă libertate în adevăratul sens al cuvântului, am discutat despre tine, am discutat despre câteva idei și vreau să spun că dacă ți-a plăcut video pe care l-ai văzut acum, poți să lași un like și un subscribe, pentru că, sincer, nu te costă nimic. Dai 2 clicuri și ai terminat treaba. Dar, dacă ești suficient de determinat să ai rezultate și să crești pe plan financiar, pe plan de dezvoltare personală, pe plan fizic și pe plan sportiv și să te simți și mai bine cu corpul tău și să te simți mai bine din punct de vedere al sănătății, poți să-mi lași un mesaj în privat. În descrierea acestui video găsești linkul meu de Facebook, linkul meu de Instagram. Dacă te străduiești un pic, cu siguranță o să ai și numărul meu de telefon și putem să vorbim pe WhatsApp. Îți doresc să fii bine cu tine, să ai grijă de mindset-ul tău, de sufletul tău și să ne vedem în cea mai bună versiune a fiecăruia dintre noi pe plajele lumii. Big up!